Deci APM Prahova a fost informat de către SC Lucoil S.A. că astăzi, 1/2/2013, la ora 6:50, a avut loc un început de incendiu la vârful coloanei C1, care preia gazele din camerele de coxare. Începutul de incendiu a fost lichidat. În legătură cu această situație, vă aducem la cunoștință că stația automată de monitorizare PH6, zona Mihai Bravu, nu a înregistrat valori crescute față de trendul zonei la indicatorii măsurați SO2, NO2 și CO, de oxid de carbon. Laboratorul APM Prahova s-a deplasat cu echipamentul portabil din dotare, Gasmet DX4030. S-au realizat măsurători în zona de influență a SC Petrotel Lucoil SRL. Măsurători perimetriale. Valorile măsurate nu depășesc valorile limita admise. APM PH a transmis către SC Petrotel Lucoil o solicitare pentru efectuarea de analize și transmiterea rezultatelor către APM Prahova.